cât mai reușit și plin de realizări și să desfășurăm măcar tot atâtea activități cât am desfășurat anul trecut. Activități care, după cum v-am spus, mai ales celor care au fost în tabără, au participat la un concurs, concursul Europa Casa Mea, pe teme europene, unde au aplicat 131 de profesori din toată țara și au câștigat 25 de profesori cu activitățile desfășurate cu clasa lor. Noi ne situăm cu liceul Nagoe Basarab Oltenița și cu clasa Dunărea Albastră pe locul 2. Locul 1 a fost câștigat cu 30 de puncte. Noi, locul 2, avem 29,5 puncte. Mama mea! Deci suntem pe locul 2. Eu, dacă voi v-ați uitat, a pus și pe grupul clasei Dunărea Albastră link-ul unde să vedeți materialul cu activitățile care le-am postat eu la acest concurs. Am postat și link-ul ca să vedeți că, într-adevăr, au aplicat atâți profesori, că suntem pe locul 2. Iar rezultatul muncii noastre, sau să zic al meu, că dacă era trebuia să mergem cu toții, a fost o excursie la Bruxelles, cu activități în data de 8 septembrie la Comisia Europeană, de dimineață de la ora 9 până după amiază la ora 17. Activități deosebite unde am învățat și alte lucruri care să încerc să le pun în practică. Și sincer am fost mândră să reprezint liceul Nagoe Basarab Oltenița. Și să vă reprezint pe voi, iar asta m-a impulsionat și mi-a dat aripi ca anul acesta să desfășurăm și mai multe activități, poate și mai frumoase. Minimul erau de două activități, eu cred că am avut anul trecut numai cu clasa noastră vreo 30 de activități. Deci am avut foarte, foarte multe activități desfășurate. Și chiar vă rog și pe voi să le vedeți, să vedeți pozele cu voi și tot ce am scris despre voi. Că poate ceva nu este adevărat și să puteți să comentați că nu este corect ce am spus eu. Deci, încă o dată, ca de fiecare dată, mulțumesc părinților că fără implicarea dumneavoastră, chiar dacă eu aș fi avut în minte atâtea activități, nu le puteam desfășura. Deci, rolul părinților în implicarea în școală este major. Acele activități, acele serbări, unde am făcut și mici prezentări de produse tradiționale, fără ajutorul dumneavoastră, eu nu puteam să le realizez. Fără implicarea și a foștilor părinți. Pentru că atunci, în decembrie, am avut materiale strânse și aduse și de foști părinți de la clasa Eclipsa de Soare. Deci mulțumesc încă o dată părinților și rugămintea mea este ca dumneavoastră, la rândul dumneavoastră, să spuneți și altor părinți că putem realiza lucruri frumoase numai dacă dumneavoastră înțelegeți să vă implicați fiecare după cât poate și atât cât poate, dar minimul, dacă se implică fiecare părinte, se pot face lucruri mărețe cu copiii și implicarea dumneavoastră este binele copilului, că automat copiii vor avea de câștigat. De asemenea, eu am aplicat la un alt concurs și aștept rezultatul astăzi. Azi, mâine, așa scriau că pe data de 14 vor da rezultatul. Concurs cu activitățile desfășurate în tabăra de vară, cum am numit-o noi, tabăra creativă, unde voi v-ați implicat extraordinar de mult pe echipe, ați creat materiale siguri, ați regizat și chiar vă mulțumesc tuturor care ați fost în tabără,
și ați înțeles mesajul meu și chiar m-a bucurat foarte mult. Și acum sper să luăm și aici, că e măcar o mențiune, nu? Dacă tot am încercat, eu am căutat să pun material din partea fiecăruiele, fiecare elev a primit diplomă de participare la concurs, urmează să le scot eu ca să vi le rămânesc și sper să vă mânesc și diplomă, că am luat și mențiune, nu? De regulă încerc când participăm la concursuri și să reușim, da? Nu numai să participăm, dar important este pentru orice copil să-și propună și să participe la concursuri și să aibă încredere în el și în forțele lui. Pentru că dacă nu veți avea voi singuri încredere în voi, s-ar putea să nu vă descoperim noi profesorii sau părinții anumite talente și să vă îndrumăm unde trebuie. Eu încerc să cunosc pe fiecare și să-l încurajez să depună efort mai mult în domeniul care îl preocupă și să reușească și să tindă cât mai sus. Trebuie să aveți țeluri înalte, să urcăm. S-ar putea la un moment dat să transpirăm, să ni se pare că este greu să urcăm, să ne mai oprim, să ne odihnim puțin, dar nu mult, câteodată dacă ne odihnim prea mult începem să ne medim, și să mergem mai departe, să țintim spre piscuri înalte și sper că peste ani, cum mi s-a întâmplat alaltă seară, să întâlnesc un fost elev de 20 de ani, eu bineînțeles nu l-am mai recunoscut, și să vină să-mi mulțumească pentru ce am însemnat eu pentru el. Și sper că și voi, peste ani, când nu o să vă mai cunosc, iar eu poate o să fiu mai bătrână, că o să cresc odată cu voi, să ne întâlnim și să ne bucurăm de întâlnirea respectivă, da? Deci, anii trec, dar om cu om se va întâlni și peste 10 ani, și peste 20, și peste 30, dar să ne revedem cu mare, mare bucurie și să ne amintim cu mare drag de acești 4 ani care o să îi petrecem împreună. Deja unul a trecut, acum am pornit pe cel de-al doilea an. Deci, încă o dată, un an plin de realizări, cu multe bucurii și cu implicarea părinților și deja o să implic că miercuri ne vom întâlni la ședința cu părinții la ora 17:30.